văzut că a luat-o pe alte căi. Cu nebunul de Filip. Cum e că nu Cred se că poate? Nu cred că Alte are idei. vreo șansă. Mulțumesc, Mărioara. Simona, Mulțumesc mersi din mult. suflet. Haideți să rupem. Când mai e un minut. Cu Iancu ar fi o variantă, Nu da. cred că are mari șanse. Dar nu știu dacă Iancu să mai luptă. Andra, să Andreea, apăsați să mersi. dați like-uri. Și uneori, din ce am înțeles, Bună, poți să Nicoleta. faci multe puncte dacă donești ceva, dar nu am așteptarea să Ne donezi. bate neamțul, nu pot să cred. Mulțumesc, Silviu, mersi frumos. Mulțumesc, Ștefania. Nu se poate că nu se Ce poate, tari nu pot să dau sunteți. detalii. Haideți, mai e un minut. Hai să rupem. Să nu ne bată cumva la acest meci. Mulțumesc mult, Marga. Poți să faci o inimă pentru o poză? Gen așa? Sau vrei să fac așa? Sau așa? Muzică pentru edit. Sami G, Cușca cu Rei. Sau principii de bază de la Sami G. Ai de capul meu. Dar să-mi dai tag dacă faci edit ca să văd și eu, că sunt multe edituri pe care nu le văd. Să-mi dați tag. Din Frankfurt. Mărioara, mersi mult. Poate faci nici noi un meci. Dacă faceți edituri cu mine, să-mi dați tag să mă etichetați, că nu le găsesc pe toate. Și vedem ce mai povestim. Ce înseamnă hârmăr? N-am înțeles nici eu exact, dar este ceva de genul vino du-te, rece, caldă, să te apropii de cineva, să fie un foc acolo, să... Da. Ai câștigat! Risa, mersi mult. Nu cred! Bă, nu cred, ultima secundă ești nebun. Eu nici n-am mai fost atent. Mamă, nu cred că m-ai bătut. Risa, mersi mult de tot. Oameni buni, ce s-a întâmplat? Și mă gândeam, eram foarte, foarte bucuros că știam că câștig, că mă susțin oamenii. Cum să pierd? Eu eram atent aici în chat, nici n-am mai văzut că avem meciul. Mamă. Și eu, Am și uitat, mersi mult, Risa. Risa, haide cu o întrebare pentru neamțul. Nu cred așa ceva. O întrebare spicy, ce vrei tu? Haideți, oameni buni. Haideți acum. Bună seara, bună seara. Nu avem voie să pierdem. Arina, mersi mult de follow. Vă mulțumesc eu pentru tot. Sunteți Poate facem și noi un meci. Facem. Cum să pierdem? Cum să pierdem? Mulțumesc mult, Suntem Alina. atât de puternici. Alessia, mersi de follow. Toți cu tap-tap. Toți cu tap-tap. Haideți cu o întrebare pentru neamțul, o întrebare spicy. Peste 400. Haideți, oameni. Sami G, în principii de bază, Alessia. Vai. Mulțumesc mult. Semăn cu Yamaha, da. Vai. Gândește-te și când ești gata o spui aici în chat. Nu știu dacă lupt în septembrie, e cam de vreme. N-am avut timp să mă pregătesc. Deci toate au semnificare. Mulțumesc, Mărioara. Ceasul este pentru ora în care s-a născut nepotul meu, îl mare. Denisa, mersi de inimioară. Străbunica mea, că o chema Florica. Adică de-aia am vrut să pun o floare. Ăsta, cum se numește? Am vrut să zic curcubeul, porumb. L-am făcut pentru că am avut un accident și nu mi s-a întâmplat absolut nimic. Mi-am spart buza și atâta. De-aia am simțit să-l fac, nu știu, mi-a dat Mersi mult de tap-tap. un vibe. Haideți toți tap-tap să facem puncte, că deja s-a distanțat de noi. Litere romane despărțite pentru data de naștere a lui mama. Ce mai am? Și haide cu întrebarea, Elisa. Aici, cu numele la fratele meu și la nepoți. Stai liniștită, Mary, mersi mult de tot de După mai am ajutor. un tigru aici, Nu-i problemă. pentru nepotul meu îl mare, că animalul lui preferat a fost... și Mulțumesc este mult, tigrul, și Daniel. pentru celălalt nepoțel am un leu, că el este cu lei.